Panica a pus din nou stăpânire pe Italia după ce aseară, imediat după lăsarea întunericului, două cutremure s-au produs la interval de 2 ore în aceleași zone din centrul peninsulei, devastate deja de seismul din 24 august. Nu s-au înregistrat victime, însă pagubele materiale sunt imense. 4 seisme s-au produs ieri seară în centrul Italiei. 2 dintre ele au fost puternic resimțite de locuitorii care abia reușiseră să depășească șocul produs de cutremurul din august, de la Amatrice. Primul cu o magnitudine de 5,4 a fost înregistrat la ora locală 19:10, lângă Viso, în provincia Macerata. Oamenii au ieșit panicați în stradă, după ce fațadele clădirilor s-au prăbușit, multe dintre clădiri fiind aproape distruse. Mai multe persoane au fost rănite de bucăți de moloz și de pietre, iar un bărbat în vârstă de 73 de ani din orașul Tolentino a murit în urma unui infarct, produs probabil de sperietura generată de cutremur. În mod straniu, primul cutremur a salvat practic multe vieți, pentru că la ora locală 21:18, când un al doilea seism mai puternic a zguduit din nou zona, mulți locuitori erau deja în stradă. Enormemente di forte, la deve lasciare adesso. Abbiamo avuto collegamenti telefonici fino a poco tempo fa. O biserică din secolul al XV-lea s-a prăbușit în timpul unei transmisiuni în direct din zonele afectate. Autoritățile au intervenit în orașele distruse de cutremur, i-au evacuat pe locuitorii ai căror case nu mai pot fi folosite și i-au transportat în corturile rămase de acum 2 luni, după cutremurul din Amatrice, pe care le-au redeschis pentru sinistrați. Școlile vor rămâne închise până joi, iar oamenii legii le recomandă locuitorilor să folosească drumurile de acces în zonă cât mai puțin, pentru a le lăsa cale liberă echipelor de intervenție. Spitalele au primit mai mulți răniți, însă niciunul în stare gravă. În regiunea Macerata, câteva spitale, o reședință universitară, un azil de bătrâni și chiar o închisoare au fost evacuate. Mișcarea telurică a fost resimțită și la Roma, unde locuitorii din centrul vechi al capitalei italiene au ieșit speriați în stradă. Epicentrele celor 2 cutremure de aseară au fost localizate la câteva 10 de kilometri nord de regiunea Amatrice, devastată în 24 august de un violent cutremur, soldat cu aproape 300 de morți, și nu departe de L'Aquila, unde un puternic cutremur a lăsat în urmă peste 300 de morți în 2009. De altfel, seismele de ieri sunt considerate de specialiști replici ale seismului din august, mai ales că doar ieri, în cursul zilei, seismografele au înregistrat aproximativ 60 de cutremure de magnitudini mici.